Bun găsit, dragi prieteni, fecioară, născuți cu soarele în fecioară sau care aveți ascendentul în fecioară, prieteni ai revistei Zodiacul. Ne întâlnim acum pentru a vedea câteva aspecte ale anului 2022 de care trebuie să țineți cont ca să fie bine, ca să faceți să fie bine. Anul 2022 pentru voi, ca și pentru toți ceilalți nativi, este un an extraordinar de bun pentru că este, așa cum ne-a promis gromovnicul din Bătrâni, guvernat de Jupiter, marele benefic, cel care expandează tot. La un singur lucru să fiți atenți, Jupiter expandează tot, adică expandează și lucrurile mai puțin bune, de aceea faceți să fie bine și motoul revistei Zodiacul, binele cu bine se face, sunt foarte importante pentru anul acesta și nu întâmplător vi le aduc în atenție. Ca toate zodiile aveți un domeniu cheie, un domeniu de la care se deschid toate celelalte domenii. Și o să vă spun că acel domeniu este domeniul progresului și al elevării spirituale și intelectuale. O să spuneți că toată lumea progresează, da, dar sunt etape în viața noastră când progresăm mai mult și pentru voi acest an este, cum să vă spun, foarte, foarte important pentru progresul vostru intelectual, spiritual și moral. Numai că există, ca în orice în viața asta, există și mici piedici. Aceste piedici țin de niște amănunte, niște analize pe care le faceți, tăiați firul în 44, nu în 4 și vă ocupați de lucruri care nu sunt foarte importante și care pot fi amânate și nu vă ocupați de această elevare spirituală în primul și în primul rând. Deci sunt unii dintre nativi care vor fi provocați tocmai de aceste amănunte, constată ceva și țâșnesc și progresează, alții care se vor lăsa încurcați în ițe. Atenție, dacă aveți de făcut curat în niște sertare sau a pleca să vedeți un spectacol interesant, alegeți spectacolul. Pe de altă parte, ce să vă spun, acest domeniu al progresului vă deschide ușile către, chiar și către domeniul acesta foarte important în viața noastră, dragostea, iubirea, ne-o deschide pentru că la un moment dat partenerul nostru de viață, care e puțin tocit, o relație mai veche, care intrase în obișnuință, la un moment dat zice, dar omul ăsta parcă e altfel. O persoană care ne este coleg sau prieten într-un grup sau vecin sau la un moment dat te vede cu alți ochi, pentru că stai puțin că n-am observat că colegul meu a avut așa un progres, așa un salt. Sau nu l-am observat până acum, poate așa a fost și până acum. Sunt anumite lucruri care sunt foarte interesante și de care trebuie să țineți cont și trebuie să mergeți înainte. Sau alegeți, de exemplu, între a sta acasă și a vă zugrăvi casa și o călătorie interesantă, alegeți călătoria. Pentru că de zugrăvit poți să zugrăvești și anul viitor. O să spuneți că și călătoria pot să o fac și anul viitor, da, dar anul ăsta călătoria este foarte eficientă. Aici este diferența și aici este acel ac al busolei nodul nord care arată către întâlnire cu persoane elevate, către ați căuta maestrul spiritual, ați căuta profesorul, ați căuta facultatea de care ai nevoie sau un curs postuniversitar sau un doctorat sau alt gen de curs de care tu ai nevoie și simți că trebuie să evoluezi. Ca să vă lămuriți niște lucruri destul de importante, respectiv bani, sănătate sau dragoste, revista Zodiacul v-a pregătit o surpriză în acest an, cartea Zodiacul anului 2022, autor Valerica Grigoraș. Nu uitați, faceți să fie bine! O să încercăm în cele ce urmează să explicăm aceste aspecte pe care le-am dezbătut pentru fiecare zodie în parte. Aceste 3 aspecte foarte importante care, în opinia mea, sunt aspectele cele mai importante cu care ne vom întâlni în anul 2022. Respectiv, această quadratură Saturn-Uranus care continuă, care ne-a ocupat tot anul 2021 și continuă și în anul 2022, conjuncția dintre nodul nord și Uranus și intrarea nodului nord în Taur, care a avut loc la sfârșitul lui decembrie anului 2021. Sunt aspecte care se leagă între ele cumva
și care ne conduc către acest viitor, către care ne-a împins cumva acest eveniment, această tragedie care s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pentru că anul 2022 trebuie să recunoaștem bine, după niște ani crânceni pentru întreaga omenire, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap și care pentru unii dintre noi a fost chiar tragedie. Ei bine, această pandemie însă, la nivel mondial, la nivel mundan, la nivel nu știu cum să-i spunem, este totuși ceva care ne împinge către viitor, pentru că fiecare dintre noi am învățat ceva nou din cauza acestei tragedii. Adică din cauza acestei pandemii, de fapt. Am învățat să facem conferințe online, să facem învățământ online. S-ar fi gândit firmele, de exemplu, să-și lase angajații să lucreze de acasă. Este pe undeva și o apropiere de casă, o apropiere de cămin, o apropiere de familie pe care eu am spus-o acum niște ani de zile. Pe care am spus că omenirea către asta se îndreaptă, către lucru de acasă, lucru în familie, micile întreprinderi de familie. Trecând peste aceasta, planeta Uranus, în quadratură cu planeta Saturn, face cumva să intre în conflict tradiționalul cu revoluția. Pentru că tradiționalul cu modernul merg cumva așa, într-o liniaritate și într-o chestie firească. Revoluția este cu totul altceva. Și între tradițional și revoluție se dă acum o bătălie. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în toată lumea, o să vedem că revoluții sunt și destul de sângeroase și că tradiția este cea care ține foarte mult lucrurile în loc în anumite zone, dar în fiecare dintre noi, și sfătuiesc ascultătorii Zodiacul să încerce să ne solicite analize personale, pentru că sunt niște aspecte destul de importante și care, repet, ne duc către viitor și fiecare trebuie să-și înțeleagă cumva viitorul. Ca să trecem mai departe la celălalt aspect foarte important, respectiv întâlnirea dintre Uranus și Nodul Nord, fiecare dintre noi își va găsi în jurul lunii iulie, își va găsi cumva, iunie-iulie, cam așa, își va găsi rostul lui, calea lui către viitor. Va vedea către ce îl îndeamnă această planetă revoluționară și va vedea care este domeniul, pentru fiecare nativ în parte există alt domeniu în care se întâmplă această bătălie și care este domeniul în care se găsește Saturn, care tinde să țină în loc această revoluție. Pe de altă parte, este foarte important și acest Saturn care ține în loc, pentru că ne ține în loc numai ca să fie sigur că ne-am creat o bază solidă. Deci, luna iunie-iulie este importantă. Este important tot anul să vedem în ce domenii se întâmplă aceste schimbări și aceste îndemnuri către viitor, către a ne debarasa de niște cutume, de niște obiceiuri, poate chiar de niște atașamente. Și ar mai fi intrarea Nodului Nord în zodia Capricorn, în zodia Taur, care ne apleacă cumva mai mult către pragmatism decât am fost până acum, dar începem să ne bucurăm de natură, începem să ne bucurăm de ceva bun, de o mâncare bună, începem să ne bucurăm de un lucru frumos, începem să fim ceva mai harnici și ne bucurăm ceva mai mult de tot ce ne oferă planeta și poate de cele mai frumoase lucruri pe care ni le oferă planeta și pe care într-adevăr ni le oferă natura. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.